Salutare, dragule! Ia zi, cât Salut! te putem ajuta în această zi frumoasă de... Habar n-am ce zi e. La București e primăvară, după cum arată termometrul. De ajutat, mă puteți ajuta cu multe. Nu Gratuit. mi-am. Poftim? Gratuit vorbesc. Gratuit. Nu știu dacă există gratuit, dar un return of investment e posibil să aveți pe fondul acestei întâlniri cu mine. Și vreau să povestim unul dintre subiectele pe care am decis să le abordăm, pentru că nu mi-am făcut temere întru totul cu pixul pe foaie. Nu sunt adeptul întâlnirilor în care îmi structurez foarte bine ceea ce am de discutat atunci când vreau să obțin un know-how. O pun pe seama chimiei între partenerii de discuție și interlocutori. Și cred că, mai ales voi, că ați trecut prin ceea ce trec eu acum, ați simțit ceea ce vreau să relefez astăzi. E vorba despre fricile, despre temerile pe care le-au antreprenorii. Și aici o spun că din 2012, când aveam 21 de ani, când am început practic business-ul, intrând în domeniul cu vânzările de piese auto, comerțul cu piese auto, am avut tot timpul o teamă, teama de a pierde resursa umană. Aveam primul angajat și cred că asta mi se trage oarecum ni se trage la majoritatea dintre noi din copilărie, că ne jucam afară și vedeam că erau acei copii care erau excluși din joc și plângeau. Cred că e o teamă de abandon să nu pierdem partenerii la joc. Business-ul eu îl văd ca o joacă și acolo noi suntem parteneri. Avem nevoie de, chiar dacă noi suntem șefii și coordonăm jocul, avem nevoie de parteneria, nu ne putem juca singuri, din păcate. Și de-a lungul timpului, cred că am ajuns oarecum să îmi înving fobia asta de a pierde oameni sau cel puțin să nu mai reacționez atât de puternic, să o iau atât de împlex. Și de multe ori am fost împiedicat și nu am avut suflul necesar să scalez pe cât mi-aș fi dorit primul business, cel cu piese auto, Auto Albina, tocmai datorită lipsei resursei umane. Și la fiecare deschidere pe care o aveam și plecam, nu știu, din Suceava, am mers spre Rădăuți, apoi spre Piatra Neamț, apoi am mers spre Botoșani, Bistrița, Cluj. E, mereu când trebuia să deschid un oraș nou, aveam frica asta de resursă umană, că o voi recruta și îmi va pleca. Eu cred că este una dintre fricile principale ale antreprenorilor și aș fi curios cum s-ar putea combate această temere, această fobie de a pierde resursa umană. Pe mine m-a blocat de foarte multe ori. Ia și curios ce zice Adrian la asta. Oh. Păi să intrăm în pâine în cazul ăsta. Dragul meu Lucian, hai să punem câteva întrebări de clarificare. Te interesează la nivel general, că am văzut că ai folosit antreprenori, sau te interesează punctual la tine un răspuns? Eu aș începe înainte de particularizare să vorbim la modul general, pentru că nu cred că e doar fobia mea și eu cred că foarte multe business-uri în România nu s-au putut scala sau au murit în fașă sau au rămas la nivel de colțul blocului, tocmai datorită acestei, una dintre temerile principale pe care eu așa le-am văzut că sunt cele din resursa umană, de a pierde omul, de a pierde omul de bază, că toți avem un om de bază, nu știu, mâna mea dreaptă Deci sau n-ai cum cunoscut avem. niciodată antreprenori care au zis că păi nu interesează, că ce oamenii sunt, găsesc ei alții? Eu am auzit de multe ori explicația asta. Da, probabil ei sunt ori, nu știu dacă se numesc inconștienți, dar poate și-au învins frica. Sau n-au avut-o niciodată. Da, ești Sau un pic, părerea mea că e un pic de bias aici, că extrapolezi experiența ta și frica ta sau modul în care te raportezi tu la subiectul ăsta overall. De principiu o statistică, adică 1% din antreprenori au această frică, alt procent sunt în extrema cealaltă, nu interesează deloc, iar alt procent sunt undeva la mijloc, adică înțeleg lucrurile și așa și așa. Acum, cu privire la frica asta, am avut-o și eu o mică perioadă, dar nu a fost așa frică de a-mi pierde neapărat oamenii și de a pierde anumiți oameni. Și aici aș vrea să-mi clarifici dacă o vezi
raportat, adică vezi acel antreprenor căruia e frică de vrea să-și protejeze toți oamenii din companie sau doar anumiți oameni cheie de care simte că are nevoie și fără de care, din punctul lui de vedere, compania nu ar putea merge mai departe? Bineînțeles că fiecare persoană e importantă în angrenajul firmei, însă nu mă refer la cei maniaci ai jocului care au un spirit al posesivității atât de extins. Mă refer, bineînțeles, la oamenii vechi, oamenii de bază, oamenii care au fost poate de la început în joc. Am să particularizez acum, dacă tot m-ai întrebat, anul trecut compania Auto Albin a făcut undeva la 9 ani de existență și atunci, în anul nou, mi-a plecat unul dintre oamenii care a fost încă de la început alături de mine. Și deși credeam că mi-am învins această frică, el a părăsit compania tocmai pentru a intra în același domeniu ca și antreprenor. Ceea ce pentru mine a fost oarecum m-am liniștit, pentru că el a luat cumva exemplul meu și a spus: bă, mie mi-a plăcut ce ai făcut, am fost la dreapta ta. El a fost oarecum încurajat să facă pasul ăsta. Și mi-am dat seama că oamenii au și un motiv când părăsesc compania. De multe ori o părăsesc pentru a intra în jocul ăsta și a deveni antreprenori. Însă de cele mai multe ori, și când o să ajungem în partea a doua discuție, o să povestesc o speță pe care chiar ieri am întâlnit-o în domeniul quick service, pleacă fără a putea să înțeleg efectiv încotro se duc. Pentru că ei vin cu tot felul de motive. Când renunț la domeniul ăsta, îmi schimb domeniul și peste 2-3 luni îi vezi poate același domeniu și te gândești că problema e undeva la tine. Ai greșit undeva, că nu au fost sincer cu tine. Pentru tine e în felul următor. Și în cazul ăsta particular, acest fost coleg de-al tău, a părăsit compania sau te-a părăsit pe tine? Fiind în anul nou, consider că ne-a părăsit pe amândoi. Dacă pleca mai repede, probabil simțeam că mă părăsea pe mine. Dar încă n-am ajuns la maturitatea în care pot spune: bă, a părăsit doar compania. Nu, eu cred că aici a fost mai mult decât o relație între un angajator și angajat. A fost o colaborare între doi oameni. Eu cred foarte mult în interacțiunea interumană, chiar și între companii, oricât de mari ar fi ele. Și atunci Bun. Este imposibil să... Răzvan, uite punctul meu de vedere pe subiectul ăsta. Eu cred așa, că inclusiv cuvintele pe care le-ai folosit mai devreme, că cu joaca asta de antreprenoriat, inclusiv când folosești aceste cuvinte, te sabotezi un pic în relația cu angajații. Angajații au nevoie, înainte de relația cu tine, înainte de multe, multe alte lucruri, au nevoie de predictibilitate, au nevoie de stabilitate și au nevoie să cunoască tot timpul regulile jocului. Ceea ce se întâmplă în ultimii ani, din punctul meu de vedere, antreprenoriatul din România, este că am luat o razna cu toții. Ne-am dus la câteva cursuri de dezvoltare personală, am citit niște cărți, am văzut cum se fac lucrurile la Google, la Microsoft sau mai știu eu pe unde și efectiv am înnebunit. Suntem toți focusați pe relație, pe inimioare, pe flu-flu, pe power-flower, pe naiba să le ia toate conceptele astea, pentru că eu nu le mai suport efectiv. Și am uitat, am uitat de ceea ce are omul nevoie cu adevărat. Oamenii au nevoie de un loc de muncă stabil, au nevoie de seriozitate, au nevoie de antreprenori serioși care să nu se joace cu businessurile, pentru că joaca asta de-a businessul, când îi spui un angajat așa ceva, în mintea lui se nasc multe frici și multe semne de întrebare. Păi decât să stau în business-ul tău unde tu te joci, mai bine mă duc în corporație unde merge, nu merge, eu îmi primesc salariu. Oamenii au nevoie de lucrurile astea în primul și în primul rând. Și noi, antreprenorii, am cam uitat să le oferim. Ce îți recomand este să te duci un pic la baza asta și îmi place că citești, pare că citești psihologie și înțelegi și niște lucruri cu traume, cu copilărie, foarte bine, ești pe drumul cel bun, dar toate lucrurile astea, dacă lipsește fundația aia de care au nevoie oamenii, vei ajunge în situația în care oamenii vor face ghosting cu tine. Adică te trezești cu demisia pusă pe masă, fără să ai nici cel mai mic semn sau nici cel mai mic semnal că s-ar fi putut întâmpla așa ceva. Reguli clare, explicate pentru toată lumea, responsabilități clare, explicate pe care oamenii le știu, consecințe clare atunci când oamenii nu-și fac treaba și consecințe pentru toată lumea, nu doar pentru unii angajați din companie, obiective și alte lucruri despre care tot am povestit în sistemul ăsta de management TBP. Dar aș pleca de la baza asta de care, repet, au nevoie toți oamenii și m-aș opri, efectiv m-aș opri din a mă mai duce la cursuri de dezvoltare personale sau de a mai asculta oameni care ne povestesc nouă cum să lucrăm cu oamenii din România în 2022, da? Pe sistemele și conceptele pe care le-au învățat ei în Statele Unite sau mai știu eu pe unde prin altă parte. Răzvan, pe mine mă doare subiectul ăsta.
Ideea e cam așa. Problema este rar la oameni. Problema este la antreprenori. Iar primul sfat pe care pot să-l dau este mergi la un coach cu experiență. Eu de fiecare o recomand pe Monica Ion, că e singura, sincer, pe care pot să o recomand din România, care știe ce face, să-ți rezolvi frica de abandon. Pentru că este o frică ireală și vine dintr-o fantezie foarte interesantă a noastră ca oameni, cum ar fi că ceilalți sunt loiali nouă, ceea ce este cel mai mare bullshit din lumea asta. Oamenii niciodată nu sunt loiali nouă, nu vor fi niciodată loiali nouă. Oamenii sunt loiali propriilor valori. Atâta timp cât în interiorul companiei sau în relația de prietenie a mea cu ei, pot să-și împlinească, pot să-și trăiască acele valori pe care ei le au, oamenii sunt loiali. Dar nu sunt loiali mie. Sunt loiali propriilor valori și punct. Să nu credem vreodată că noi ca oameni suntem capabili de sacrificii. Că nu suntem. Ce suntem capabili să facem este să mergem prin greu doar pentru a ne satisface propriile valori. Iar în contextul ăsta, dacă te uiți din exterior, de multe ori poți să zici, da, omul ăsta face sacrificii, face sacrificii pentru business-ul lui, face sacrificii pentru copiii lui, face sacrificii pentru soția lui și așa mai departe. Bullshit, nu facem niciun sacrificiu. Pentru că o mamă nu face un sacrificiu pentru un copil că, să spunem, nu mănâncă ea și dă copilului. De ce? Pentru că în valorile lui, în valorile ei, mai important este copilul decât ea. Și atunci este loială propriilor valori. Nu face niciun sacrificiu, trăiește exact pentru ea, pentru ceea ce este important pentru ea. Același lucru este în business, același lucru este peste tot, că lucrăm cu oameni. Așa că cea mai mare problemă din perspectiva asta și mai ales că te macină problema asta, este o problemă a ta de abandon și de o nevoie de loialitate care nu înțelegem foarte bine ce înseamnă loialitate. Nu prea am plâns la început în business-uri, mi-era foarte frică și în relații. Mi-era foarte, foarte frică să fiu lăsat singur. Și asta pentru că aveam impresia că lumea îmi datorează ceva. Și ăsta este unul dintre lucrurile care a fost foarte greu să le vindec. Să am impresia că lumea îmi datorează ceva pentru că i-am dat un loc de muncă, pentru că l-am ajutat acolo, pentru că eu sunt un om bun și nu fur și nu mint și nu fac pe dracu și pe lacu, aveam impresia că lumea îmi datorează ceva. Asta e o fantezie foarte imatură pentru noi ca oameni. În momentul în care ajungem să înțelegem unul, că oamenii sunt loiali doar propriilor lor valori. Și doi, lumea nu ne datorează nimic, la fel cum nu datorează nimănui din exterior absolut nimic, viața e cruntă și deal with it. În momentul ăla putem să începem să ne focalizăm pe lucrurile care cu adevărat contează și pe care putem să le controlăm. Apoi, când vine vorba de ok, să-mi rămână oamenii buni. Din perspectiva mea, atât timp cât ai două tipuri de oameni buni, de fapt, într-o organizație. Ai oamenii pe operațional, care se asigură că lucrurile rămân acolo unde ar trebui să rămână, și ai oamenii pe creștere, care se asigură să îmbunătățească, să crească, să schimbe, să adauge lucruri noi. Oamenii de pe operațional, ca să poată să rămână, ai nevoie să le creezi un context predictibil și de încredere. Exact ceea ce spune Adrian. Oamenii ăștia au nevoie de responsabilități foarte clare, au nevoie de proceduri prin care să-și îndeplinească acele responsabilități, au nevoie de o scară ierarhică extrem de clară, în sensul că în momentul în care, ok, eu sunt la nivelul ăsta, sunt la junior, dacă fac asta, asta și cu asta, pot să trec la senior. Dacă fac asta, asta, asta și cu asta, pot să trec la mai departe. Și așa mai departe.
Oamenii ăștia de asta au nevoie și să nu se schimbe regulile jocului prea des. Regulile jocului într-o companie sunt definite prin responsabilități. Iar în momentul în care ești într-o companie în care regulile jocului se schimbă des, ceea ce se întâmplă este că oamenii nu mai știu de fapt cum se joacă acel joc. Gândește că suntem într-un joc de fotbal și noi ne antrenăm timp de 6 luni de zile să jucăm fotbal cum se joacă. Și deodată apare unul și zice, de azi avem voie să punem mâna pe minge. Păi tot trainingul nostru, toată schema noastră, tot ce ne-am antrenat, să facem maximul evitând să punem mâna pe minge. Și acum tu îmi spui că pot să pun mâna pe minge. Iar după ce mă învăț să pun mâna pe minge, vii și spui, auzi, ai voie să pui doar un deget pe minge, nu chiar toată mâna, doar un deget. E, chestia asta creează un context în care oamenii nu pot să performeze. Și mai ales oamenii din operațional care sunt în căutare de predictibilitate și siguranță. Dacă poți să le oferi asta, oamenii aia de cel mai multe ori rămân. Din nou, de cele mai multe ori. Pentru că, din nou, oamenii sunt loiali propriilor valori. Și atunci, se întâmplă ceva în viața lor. Un prieten de-al lor a avut succes cu criptomonede. Că toți sunt la mod acum și totul se învârte în jurul criptomonedelor. Și a devenit, a făcut 100.000 de euro și el avea 5.000 de euro. Și acum, pentru că i s-a întâmplat evenimentul ăla în viața omului, acum el zice și eu trebuie să fac același lucru și 100% din timp trebuie să mă dedic criptomonedelor. Acum, ai făcut tu ceva ca antreprenor greșit, ca omul ăla să plece să se dedice unui joc de noroc? Not really. S-au schimbat valorile, s-au schimbat importanța valorilor și scara ierarhică pe care sunt puse acele valori. Pe de cealaltă parte, liderii, oamenii care sunt implicați în creștere. Oamenii ăia, dacă nu au provocări destul de mari, plec. Își vor găsi alte provocări. De ce? Pentru că așa funcționează. Așa funcționăm. Pune-mă pe mine să stau într-un loc în care nu am prea mult challenge și voi fugi de el la un moment dat pentru că mă plictisește de nu mai pot. Am nevoie de challenge și am nevoie de semnificație. Challenge pentru tradus provocări, am nevoie de provocări destul de mari și am nevoie de semnificație. Adică să fie semnificativ pentru mine acea provocare. Și de asta lucrăm cu ei prin obiective. De asta le stabilim obiective și în acele obiective ne asigurăm că o parte, peste 50%, sunt destul de predictibile acele obiective, adică știu, au încredere că pot să le realizeze 100% fără probleme, dar o parte, undeva la 30-40% din obiectivele pe care și le asumă un astfel de lider, trebuie să fie obiective nerezonabile, obiective foarte provocatoare. Și atunci aduc ambele lucruri de care un lider are nevoie în toată povestea asta. Challenge, dar și ceva predictibilitate. Și trei, au nevoie de o viziune. Au nevoie să înțeleagă, ok, pe termen lung unde dracului ajung. Știu că ne place să spunem că toți angajații au nevoie de o viziune. Asta ne place să spunem pentru că ne place nouă să fim mai drăguți decât ar trebui să fim. Pentru că nu e așa. Nu toți angajații au nevoie de o misiune. O foarte mare parte dintre angajați au nevoie de un loc de muncă în care să se simtă bine, să facă ceea ce știu să facă și să fie răsplătiți pentru lucrul ăla, iar atunci când o dau în bară, să li se dea una peste cap, metaforic vorbind, prin consecințele jobului. Pe de cealaltă parte, avem oamenii care au nevoie de o viziune, de cel mai multe ori sunt implicați în creștere. Și e foarte greu să fii implicat în creștere fără să ai o viziune, pentru că este ca și cum ți-ar spune, trebuie să mergi în întuneric, dar nu spun unde naiba ar trebui să ajungi. Am nevoie să știu unde vreau să ajung, chiar dacă trebuie să merg prin întuneric, să pot să-mi fac niște repere, să pot să gândesc niște lucruri. Cam atât ai datoria ta de antreprenor. Iar restul, în momentul că li se schimbă oamenilor valorile, fie că sunt prieteni, fie că sunt angajați, fie că sunt și pleacă, nicio problemă. Aduc pe altcineva de cel mai multe ori la fel de bun, dacă nu mai bun. Ceea ce aduce un suflu nou în companie. Ceea ce de cele mai multe ori
împinge compania să crească la un alt nivel. Am avut situații în care aveam pe un rol extrem de important din companie, pe director de sales. Și am avut 2 ani de zile. Am încercat să recrutez omul potrivit. Și după cum am spus, rata de eșec este mare când vine vorba de recrutări și mai ales de recrutări de lideri potriviți. Și ce am făcut a fost, găseam pe cineva care mi se părea potrivit, intram perioada de probă, înainte de final, de a se finaliza perioada de probă, pleca. Îi dădeam, de cel mai multe ori, la majoritate, eu le-am spus stop, nu ești omul potrivit. Ceea ce au văzut însă oamenii pe parcurs, deci pe parcursul a 2 ani au schimbat parcă 4 sau 5 directori de sales. Pentru că regulile erau aceleași, ei și-au schimbat constant directorul de sales, însă regulile erau aceleași. Ceea ce s-a întâmplat a fost că vânzările au crescut constant, chiar dacă omul respectiv era unul, făcea ceva bine, dar nu avea ceea ce noi căutam. Pleca, venea altul care din nou făcea ceva bine, dar nu avea ceea ce căutam. Normal că nu puteam să țin chestia asta la nesfârșit și până la urmă am găsit omul ăla potrivit. Dar ceea ce vreau să demontez este frica că am acum un om atât de extraordinar, remarcabil. Și dacă omul ăla pleacă, eu nu pot să aduc unul și mai remarcabil ca el. Știu că e greșit gramatical, nu mai înscrieți în comentarii, lăsați-mă în pace cu gramatica. Să ne înțelegem. Da, asta e perspectiva mea, dragul. Da, am înțeles în mare parte, le-am recapitulat acum când te-am auzit, ca un short long story. Nu am fost adeptul acestor speaker motivațional. Cred că undeva prin 2015, când aveam 3 ani de business, o rezervare la un mega show care era prin Suceava atunci, venea în turneu național un speaker motivațional care e celebru și acum, și nu m-am prezentat tocmai datorită faptului că am vrut să-mi asum deciziile, pentru că de multe ori se prezintă anumite chestii absolut generale și nu am vrut să-mi fie influențat modul de a gândi business-ul. Eu spun acum cu toată sinceritatea și nu-i vreo laudă sau ceva, am început să te urmăresc probabil acum un an și de atunci am înțeles că de fapt și de drept e vorba despre the basic fundamentals, niște chestii generale clare pentru analiza progresului. E vorba despre setarea obiectivelor, despre rezultate cheie în atingerea obiectivelor și am încercat să propag treaba asta chiar și în comunitatea mea. De multe ori fundamentul zilei luat cu copy-paste și pus cu ghilimele de rigoare la mine pe Facebook și destui de mulți oameni care mă urmăresc, care îmi sunt prieteni pe Facebook, că pe Facebook toți suntem prieteni, apreciază sau chiar îmi scriu în privat cine... Apropo de speaker motivațional, deci urăsc toată ideea de speaker motivațional dintr-un singur motiv. Pentru că dacă pui 1000 de oameni în fața unui speaker motivațional, dacă oamenii ăia sunt oameni buni, o să ai niște oameni buni motivați pentru o mică perioadă de timp, ceea ce nu e așa rău. Problema e alta. Problema este că dacă pui în fața oamenilor, în fața unui speaker motivațional, 1000 de idioți, o să ai după aia 1000 de idioți motivați, care e al dracului de nociv pentru toată lumea. Când ai 1000 de idioți motivați, când ai 1000 de oameni care nu înțeleg fundamental cum funcționează rahatul ăsta de viață și ce ar trebui să faci și ce înseamnă etică și ce înseamnă să-ți asumi responsabilitatea vieții, te duci și motivezi un dobitoc care consideră că toate problemele lui vin de la politicieni și de la șeful lui și de la nu știu ce antreprenor. Și acum ai motivat un dobitoc care să creeze o revoltă în societate și acum e ușor să creezi revolte în societate. Că ai Facebook, ai Instagram, ai Twitter, ai toate prostiile astea care devine extrem de simplu să creezi o revoltă în spatele unui lucru care nu are nici măcar un dram de adevăr. Asta e problema cu speakerii motivaționali. Și da, nu cred că e vorba despre educație financiară sau antreprenorială, ci e vorba că efectiv îi pune pe baterii
cu același nivel de cunoștințe și le alimentează în aceeași direcție, doar cu mai mult zvâc. Pe partea cealaltă, ai atins la un moment dat în explicația ta destul de interesant subiectul consecvenței în a fi liniar pe tot ce înseamnă proceduri și reguli standard într-o companie când vine vorba de operațional. Și aici am să fac trecerea către celălalt business, acolo unde o să ne petrecem cea mai mare parte din întâlnire. Pentru că Auto Albina este o companie stabilă care face comerț cu piese și accesori auto, sunt niște marje destul de clare, relativ mici, compania este solidă, am investit relativ sume considerabile în marketing și branding-ul a fost creat, brandul este creat. Nu am înțeles efectiv plecarea pentru că regulile au fost clare și misiunea a fost prezentată, am încercat deseori push-ul către o dezvoltare a acelei persoane, am înțeles că nu vrea, este genul de persoană care își dorește să facă efectiv vânzări și administrare locală, am înțeles aspectul ăsta. Pe urmă mi-a spus că vrea să fie antreprenor, am înțeles și acolo. Ceea ce nu pot să ofer în business-ul celălalt, Friday, un business pe care l-am creat în 2018 spre 2019, din dorința și din setea de a face marje și de a face adaosuri considerabile și din a putea să am o altă perspectivă și un alt orizont asupra scalării. Pentru că discuția mea a fost oarecum una relativ simplă, care se purta aceeași la nivel de întâlnire cu Ștefan, un prieten de-al meu din copilărie, Ștefan Mandache, care deține brandul Spartan. Și îmi spunea deseori: hai Lucian, intru și tu în food. Și îi spuneam: bă Ștefane, când ai să faci tu business cu piese auto, am să vin și eu în food. Și la un prânz, la hotel, după ce și terminase hotelul, au venit fetele lui de la contabilitate să-i prezinte raportul și să-i prezinte situația. Închisese ranul recent și spunea ceva de 23% și zic: și eu am 21%. Și spune: da, dar tu ai adaosul, eu am profitul. Și atunci am înțeles ce prăpaste mare între comerțul cu amănuntul, unde profitul la nivel de an e de 3-4%, probabil, dacă ai greșit două achiziții mari de sezon, ți-ai nenorocit și acea marjă de profit poți să fii pe pierdere în anul respectiv. Iar pasiunea mea pentru quick service, fast food, a venit, era încă din copilărie, când tatăl meu, Dumnezeu să-l ierte, mergea la București și mi-aducea McDonald's la Suceava și nu pricepeam cum acea mâncare încă rezistă după atâtea ore. A deschis McDonald's în Suceava, am fost cu tata la front counter și țin minte și acum că tata plătise un meniu pentru copii. Eram încă sub nivelul teșghelei când mă uitam în sus și n-a apucat să treacă 30 secunde, ne-a întins mâncarea și îl trăgeam pe tata să nu ia mâncarea, că nu e a noastră, că e prea repede a venit. Și atunci acel domn, știu că s-a plecat cam un flash, mi-a spus: ăsta e quick service, e fast food. Și am rămas oarecum întipărit în subconștientul meu, mi s-a recablat elefantul că în industria asta se poate să vină mâncarea foarte repede. Și am fost mereu fascinat și drept urmare am început un research, mi-am neglijat business-ul, Auto Albina, principalul business. Știam că nu pot să am pretenția să obțin 100% din ambele părți, atâta timp cât nu voi oferi 100% nici măcar uneia dintre ele. Și am început un research care a durat aproximativ 8-9 luni de zile, cu foarte multe zboruri, research-uri, și am încercat să înglobez un concept care să meargă pe aceleași reguli ale jocului, pentru că industria quick service are niște reguli destul de simple. Și aici, ca să respectăm ceea ce a spus și Adrian, să ai predictibilitate și consecvență, pentru că noi suntem concurenți direct pe big chain McDonald's, KFC, din păcate sau din fericire, vindem aceleași produse. Noi nu o să avem cei mai buni burgeri, dar va trebui să avem 365 de zile pe an aceeași. Și atunci am venit într-un business de startup. Un business de startup care, odată deschis la Suceava, el a început să adauge produse în meniu, să îmbunătățească proceduri operaționale, să apeleze la o simplificare. Acum în anul 2-3, când am început să scoatem din meniu produse, pentru că după Timișoara și București am avut niște experiențe care ne-au învățat lucruri. Bucureștiul pentru noi, deschiderea din 2 decembrie a fost fantastică, s-au făcut cifre foarte mari, de aproape 10.000 de euro vânzări pe zi, ceea ce a fost o validare a brandului în capitală, dar cu atât mai dureroasă va fi punctul de inflexiune după aceste deschideri, pentru că lucrăm, după cum am spus, pe niște reguli clare cu cei mai mari jucători din industrie, tot ceea ce înseamnă partea de IT, infrastructura restaurantului,
furnizori globali pentru big chains și atunci putem avea, de exemplu, o proiecție clară asupra unui speed of service, care pe Suceava era la 4-5 minute, pe Timișoara într-o medie de 12-13, iar pe București la 43 de minute. Și atunci mi-am dat seama că fac niște greșeli și din nou trebuie să intervin în operațional și de aici o să merg și cu întrebarea, pentru că simt că sunt într-un punct în care trebuie să fiu operațional în compania Albina Restaurante, care operează brandul Friday. Simt că este nevoie de mine pentru a putea să simplific lucrurile din punct de vedere al serviciului în partea de front counter, în partea de bucătărie, deși regulile sunt aceleași ale industriei, adaptate la brandul nostru, trebuie să aibă o particularizare și va trebui din nou să intervin, iar aceiași oameni care sunt cu mine încă de la început vor fi din nou poate nu știu, vor fi, să nu le creez anxietate din cauza acestor schimbări din nou. Și eu acum simt că trebuie să stau în operațional, dar pe partea cealaltă nu pot să merg în managementul creșterii. Eu încă sunt în managementul vârtejului zilnic, încă foarte multe lucruri ajung la mine, deși avem departament de achiziție, avem departamentul de financiar. Și uite, eu de exemplu fac acum o referire, trebuie să mă sui în avion astăzi să plec spre Cluj pentru a avea întâlniri în perspectiva deschiderii unor spații, în perspectiva contractării unor spații. Întrebarea concretă? Întrebarea concretă este: cum îmi dau seama ce persoană trebuie să recrutez și când este cazul să o recrutez pentru a putea să mă retrag, sau nu neapărat să mă retrag, să mă ocup de managementul creștere, dar fără să scap operațională de sub control? Okay. Pentru că operațional este nevoie de mine, companie. Foarte pe scurt, înainte să intervină Răzvan, ce ți-aș recomanda ar fi să-ți clarifici ție foarte clar din ce rol intervii tu în operațional. Pentru că percepția probabil e rolul de business. Tu ai în primul rând un rol de owner acolo, după care ai un rol de CEO și după care ai aceste roluri operaționale pe care te-ar ajuta foarte mult să ți le clarifici. Și în momentul în care intervii într-un departament, ceea ce fac eu și ceea ce recomand antreprenorul să facă, este să specifici că intri dintr-un rol poate de consultant, poate de altceva, dar să-ți fie foarte clar rolul din care intervii acolo. Pentru că de cele mai multe ori tu te duci cu un rol de consultanță, vrei să-l ajuți să intervii pe ceva operațional, iar percepția lor este că tu intri din rolul de owner. Și de aici apar foarte, foarte multe probleme. Da, ai dreptate și din cauza asta încerc să nu mai interferez nici măcar cu partea de assistant sau store manager, să am contact cât mai puțin. Am birou în București, dar pentru că nu poți să scapi de operațional peste noapte, e un proces prin care trebuie să treci până când ajungi să ai lucrurile puse la punct. Și recomandarea noastră este asta, să-ți rezolvi problemele de operațional prin managementul și prin implementarea sistemului de management TBF. Și în momentul în care ai responsabilitățile clare pentru toată lumea și ai spart compania, știi foarte clar ce înseamnă vârtej, știi foarte clar ce înseamnă creștere, îți este foarte ușor și ție din momentul ăla. Deci este un proces care durează cel puțin un an de zile. Și ca să ajungi la rezultate, e un proces în care trebuie să te implici, să aloci eforturi, timp și așa mai departe. Deci nu se va întâmpla peste noapte, însă te va ajuta foarte mult să clarifici tot timpul rolul din care vorbești. Și pe tine, mental, și oamenii cu care colaborezi. Pentru că delegarea prin abandon și renunțarea de a mai comunica și de a mai interveni, mai ales în contextul în care tu n-ai alți oameni care să facă lucrul ăsta, nu cred că e o idee smart. Și mai e o chestiune, la început, într-un startup, asta e treaba noastră. Adică eu nu cred că startup-urile astea care vin și din prima secundă totul este perfect, pentru că nu ai resursele necesare. Noi, ca owneri, avem toate rolurile posibile la început. Și am spus-o de atâtea ori, primul rol pe care îl delegăm e contabilitate. E primul lucru pe care îl delegăm în companie. După care începem ușor-ușor să delegăm restul de lucru. Dar dacă ție nu sunt clare rolurile și responsabilitățile pe rol, îți va fi foarte greu să găsești oameni din exterior sau poate chiar din interior cărora să le faci delegarea asta. Aici îmi permit să intervin, Adrian. Rolurile sunt, cu atât mai mult cu cât am început să îl urmăresc pe Răzvan, sunt foarte clare. Din păcate, atribuirea rolurilor nu are către cine să fie făcută uneori. Structura unui astfel de business pleacă de la crew member, omul care stă efectiv în bucătărie, către partea de junior management assistant și store management efectiv al unui restaurant. Când spun că nu mai vreau să interferez cu restaurantul atât de mult, este pentru că acolo eu vin din poziția de owner, de CEO și lumea
tinde să se uite spre vocea autoritară și atunci nu vreau să mă bag peste store management, dar de acolo în sus vorbim despre partea de middle management sau top management a companiei, unde momentan am un singur om care face partea de training, unde eu sufeream foarte mult de resurse, practic de aici am plecat. De ce nu avem retenție? E o chestiune de control. Vrei să ai o companie pe care, în care să nu te implici peste tot și să nu se simtă controlul tău? Sau e chestiune de micromanagement? Pentru că sunt două lucruri total diferite. Cred că aici e vorba de trecerea, de ieșirea din micromanagement până la identificarea, că practic aici întrebarea, este momentul să încep recrutarea pentru manager operațional pentru a-i atribui acele roluri clare pe care momentan eu le am asupra mea, pentru că nu am către cine să le deleg. Eu aș putea să deleg cuiva, dar ar fi multitasking, ar avea prea multe și atunci ele trebuie să rămână în continuare la mine. Uite, înainte să răspundă, să intervină Răzvan, că îl văd că îi funcționează pe auzi, te trebuie și eu așa. Păi și dacă îl recrutezi și pleacă mâine, ce te faci? Păi tocmai că aici, de am plecat de la frica de abandon, înțelegi? Eu acum nu am, este un startup evident, care are proceduri în formare și vine acel om operațional și spune: prietene, ce vrei să faci? Păi stai că mai schimbăm câte ceva în următorii 2 ani. Păi eu nu stau aici, dacă tu schimbi chiar mă după. Și problema unde? Adică zic și eu. Problema că am un startup, nu știu. Cât de vechi, ce vechime are Friday? Friday e din 2019, a început să opereze din iulie, face 3 ani anul ăsta. Câte locații ai? Suceava, Timișoara, București și de sfârșitul aprilie deschidem Palace. Fascinant când întreb pe cineva. A? E fascinant când întreb pe cineva câte X, Y și oamenii îmi dau o listă. A, mă rog, dar 3 spre 4, ca să fiu mai clar. 4 au fost, da? Asta, de fapt, asta. 3 spre 4. Vezi, cred că ți-a picat microfonul sau ceva, că te auzi prost, Adrian. Eu? A, ok. Nu. Work in progress. Așa. Toate stale tale sau sunt în regim de franciză, parteneriat? Am avut o franciză acordată spre Timișoara, dar am încheiat-o de comun acord la sfârșitul anului trecut. Am preluat noi, deci suntem doar noi acum. Bun. Toate astea 3 sunt profitabile? Individual sau la nivel de grup? Cred că individual. Individual, Suceava mai puțin. Timișoara și București, da. Ok. Și care e cea mai bună? București, pentru că e și în hype-ul din început, dar cred că o să-și păstreze datorită densității de populație și a puterii de cumpărare, o să-și păstreze locul numărul 1 deocamdată. Și care e marja la care rămâi? Indicatorul nostru fiind food cost, suntem undeva destul de sus, pentru că lucrăm cu mari furnizori globali, cu mari logisticieni, pentru a putea avea această consecvență, pentru a putea avea același produs. Suntem undeva probabil în 40% food cost, asta înseamnă un 2,5. Dacă ai 40% food cost, probabil că mai ai cel puțin 35% celelalte angajați, chirii și așa mai departe. Rent, labor, da. Waste, alți indicatori. Nu știu cine te-a mințit de 23% în food profit. Din păcate am fost mult prea implicat în scalarea, în scalări de food și mai ales în scalări internaționale. Dacă tu sau oricine vine și îmi spune 23% profit în food, profit, atunci eu îl pun în fața la 10 investitori care acum deschid pe toate continentele instantaneu câte 10-20 de locații. E aberantă. E aberantă cifra. Nu se ajunge acolo, dar poți să faci mulți bani din food. Asta e altă treabă și partea bună cu food-ul este că dacă nu ai pandemie, crizele nu ți afectează vânzările. De ce nu mai multe ori food-ul și mai ales fast food-ul merge la fel de bine, dacă nu câteodată mai bine în criză decât în mod normal. Pe de altă parte ai și concurență mult mai mare. În food, mai ales în regim de franciză,
chiar dacă sunt toate locațiile tale, până la urmă, ești într-un regim de franciză, în sensul că ai același brand în mai multe orașe din țară și trebuie să dai exact aceeași calitate, exact aceeași timp, exact aceeași experiență și probabil asta e unul dintre cele mai grele lucruri, cel mai mare challenge cu privire la a scala ceva în food în genul ăsta. Iar acolo apare nevoia de controlling. Fără controlling în food te-ai scos. Ai două lucruri care sunt critice când vine vorba de food. De fapt, sunt trei. Unii sunt furnizorii care trebuie să-ți dea calitate cât mai uniformă. Da, acolo e un challenge. Doi, este trainingul oamenilor. Din păcate, doar lanțurile mari înțeleg cât de mult training este necesar pentru fiecare om, astfel încât să poată să livreze calitate și timp, adică calitate cu viteza necesară quick service-ului. Iar trei este controlling. Fără controlling ești mâncat în fast food. Și devine din ce în ce mai complex controlling-ul. La început poți să ai niște controlleri, să poți să ai, de exemplu, la trei locații, poți să ai un controller pentru toate și treaba lui este să intre de două, trei ori pe săptămână în fiecare locație, cu tita mai checklist-ul și să verifice de la curățenie, la lucruri dezinfectate, la ordinea lucrurilor, la urmărirea procedurilor și mai departe. Bifează, vede unde sunt problemele, acele probleme apoi ajung la manageri, există avertismente pentru ei să-și rezolve problemele și la managerii de locație. Probabil că și tu ai câte un manager de locație, nu pentru fiecare locație în parte, în afară de floor manager și așa mai departe. Apoi vei avea nevoie de mystery shopperi pentru că controllerii nu vor mai face față. Și nu vor ajunge să mai ia feedback-ul concret, corect. Și este o foarte mare problemă cu controllerii interni pe partea de corupție internă a celor controlleri. Și vei ajunge la un moment dat să ai controlleri pentru controlleri, că altfel nu va merge. Pe partea ceea ce tu ai întrebat, frate, tu ești antreprenor. Ai tiparul de antreprenor, e clar că ăsta ești. Nu știu ce dracu cauți în operațiuni. Nu știu. Ai deja un business de succes. Trebuia să te fi învățat business-ul ăla de succes. Când ai început business-ul ăsta, să începi cu un manager de operațiuni cu experiență în food. Din nou, cu experiență în food. Nu începe cu orice manager de operațiuni, pentru că operațiunile sunt foarte diferite. Întrerup, scuze-mă o secundă. Acel manager de operațiuni despre care povestești din food este din 2019 în companie. Însă datorită punctului 2 de training pe care l-ai expus înainte de controlling, el a plecat în partea de training pentru că vine dintr-un big chain, are valeități pe partea de training și înțelege cât de important este acest training. Iar el asta face acum. Training pe lucrători pentru a putea să facă controlling. Pentru că dacă voi merge să fac un controlling pe niște oameni neinstruiți, va fi, cred, contraproductiv și frustrant pentru ei. Nu mai e manager operațional atunci. El nu este. Respectă responsabilitățile de manager operațional pentru că își respectă alte responsabilități de care e nevoie în companie. Și atunci am preluat eu operaționalul, de asta mă aflu aici, cred. Păi, dacă omul ăsta e bun ca manager operațional, atunci să treacă la locul lui pe management operațional să-și angajeze trainer. Să-și recruteze trainer și să-și recruteze controller. Să poată să facă management operațional și să te elibereze pe tine să te ocupi dracu de creștere, că e necesar și mai ales dacă ai cifrele astea într-un oraș ca Bucureștiul, ai o oportunitate foarte mare. Da. Dacă însă nu este sau îi place mult mai mult partea de training, foarte bine să rămână ca director de training și găsește un alt manager operațional care se asigure că lucrurile funcționează împreună.
Nu e complicată situația, doar că operațiunile în food sunt grele, sunt complicate, sunt multe. Și atunci complexe. Sunt complexe. Și atunci, fără un manager operațional în food și mai ales la trei locații și cu dorința de a o deschide pe a patra, te mănâncă operațional. Și mai mult decât atât, te mănâncă operaționalul, dar tot nu vei putea să ții lucrurile foarte bine sub control, astfel încât să oferi calitate, viteză și costurile, managementul costurilor ok. Pentru că neavând manager operațional, nu vreau să te întreb nivelul de pierderi și alte nebunii care se întâmplă pe lanț, pentru că cu siguranță... Da, avem anumite rapoarte săptămânale care ajung din nou spre mine. Raportul de waste este un indicator în PNL-urile noastre, la fel cum este rent, labor și celelalți indicatori. Sistemul ne ajută foarte mult. Faptul că am procedurat și am ales mari furnizori de materie primă ne ajută foarte mult. Faptul că lucrăm cu aparatură standardizată, grill cu platane electrice, tot ceea ce înseamnă tehnologia de bucătărie, ne ajută extraordinar de mult, pentru că nu pot derapa foarte mult de la o calitate pe care o oferă aceste utilaje și o tehnologizare. Faptul că am acces la rapoarte îmi arată clar ce se întâmplă acum în business. Spune-mi, te rog, ajută-mă. Întrebarea mea ar fi acum, în ordinea firească, dacă eu ar trebui să recrutez un om operațional care să vină din această industrie de food sau să urmăresc alte calități ale lui și să petrec cu el mai mult timp în perioada de inducție și calibrare, deși știu că la un moment dat ai spus că un lider remarcabil își face inducția singură, nu are nevoie de suport foarte mult. Nu, ăsta e momentul să recrutezi oameni pe care tu să înveți sau pe care compania ta să învețe. Aici vorbim de lider, nu vorbim de operațional, că acolo e altă mâncare de pește. Dar nu ăsta e momentul, pentru că crede-mă, ia cel puțin 5 ani, cel puțin pentru un om remarcabil, cel puțin 5 ani de chin și bătaie de cap și probleme să ajungă un manager operațional bun. Nu ai timp tu ca startup să petreci o cantitate atât de mare de timp până când omul ăla ajunge să fie profitabil pentru tine și să facă lucrurile așa cum ar trebui. Sunt câteva puncte cheie în orice business și de fiecare dată soluția este așa. Vrei să pornești un startup și vrei ca startup-ul ăla să aibă cele mai mari șanse de succes posibile. Recomandarea mea de fiecare dată sau pașii sunt următorii. Identifică care naiba sunt punctele critice în business-ul ăla. Ai în food, ca puncte critice, vei avea de fiecare dată operaționalul, care include training, controlling și așa mai departe. Vei avea achizițiile și vei avea achiziții și logistică împreună și vei avea marketing. Astea sunt punctele critice până când treci de nivelul de startup, unde apoi se adaugă R&D-ul, care este, din nou, devine punct critic, pentru că ai nevoie să vii cu produse noi, să surprinzi, și fără R&D acolo nu prea ai șanse. Dar astea sunt cele trei puncte critice. Și acum, odată ce ți-ai identificat punctele critice în orice startup, dacă vrei să maximizezi și viteza de ajungere la succes și posibilitatea de a ajunge la succes, vrei să ai pentru fiecare punct critic un om remarcabil, deja cu experiență, deja care știe ce face. Ăsta e secretul și aici o dau majoritatea în bară, pentru că vin și zic, dar eu sunt startup, eu nu-mi permit să plătesc un manager operațional cu 5.000 de euro pe lună, așa că nu fac asta. Nu, dragule, nu-ți permiți, îl aduci ca partener, îl aduci ca asociat în business, găsești un om care are toată experiența asta, nu are de cele mai multe ori veleități de antreprenor, ori în el să-și asume riscul de antreprenoriat 100%, ori are situația familială în așa natură încât tocmai are 3 copii, o nevastă care i-a cerut o casă mai mare și nu mai știu ce altceva, în care, uite ce se strâmbă Adrian, se recunoaște aici în poveste.
Și atunci lucrurile nu mai sunt atât de simple pentru el încât să zică gata, îmi iau risc și pornesc business-ul meu, prefer să intru undeva unde este mai safe. Și atunci nu-ți permiți să plătești un om atât de bun, îl aduci ca asociat. Dar ăsta e secretul, asta e ceea ce nu înțeleg 99% din antreprenorii care pornesc un business și de cel mai multe ori îi vezi peste 10-15 ani în aceea situație, încercând ei să fie oameni remarcabili în toate cele 2, 3, 4 puncte critice ale business-ului, ceea ce n-ai cum să n-o dai în bară. Pentru că știi unde se uită? Se uită la Musk, se uitau la Jobs și au impresia că Musk, el de unul singur, le-a gândit pe toate. A făcut și operațiunile, a făcut și aia, uite cât de inteligent e cu tehnologia aia și așa mai departe. Dar nu înțelegem faptul că dacă te uiți și faci un research puțin mai adânc, Musk a avut în spatele lui unul dintre cei mai buni manageri operaționali din lume. De asta a și reușit ceea ce a reușit. Și că a avut nevoie de un chief technical officer remarcabil și pentru Tesla și pentru SpaceX și așa mai departe. Iar șmecheria lui a fost că, având un brand atât de vizibil, un brand personal atât de vizibil, a putut să-i aducă pe cei mai buni la el în companie. Acolo l-a ajutat. Și continuă povestea că el e supererou. De ce continuă povestea? Pentru că povestea asta vinde. Asta atrage. Oamenii vor supereroi. Oamenii vor pe Superman, care le poate face pe toate. Deși este un bullshit, este o fantezie, nu există nicăieri asta, dar asta e ceea ce vinde. Nu să... Batman nu ar prinde atât de bine la public dacă ar începe să delege. Și tu te duci și-l bați pe ăla, tu te duci și-l bați pe ăla, tu te duci și faci aia, după aia vă întoarceți la mine și îmi dați raportul. Nu, Batman n-ar mai fi Batman. Da, așa este. Asta e. Tot o traumă a copilării, cred și asta cu supereroii, care noi ne-am uitat la destinele și am devenit antreprenori. Deci totul se trage de la niște traume, cum am fost cablați. Acum întrebarea mea, Răzvan, e cum ar trebui, pentru că îți mărturisesc sincer că am avut discuții cu oameni foarte, care au petrecut foarte mult timp în big chains, în companii mari. Cu unul dintre ei chiar am bătut palma și am înaintat contractul și s-a răzgândit între timp. Și mă gândesc că ori am prezentat misiunea care e cea pe termen lung de scalare la nivel internațional. Te opresc acum. Nu te mai bloca într-unul care s-a răzgândit. E o vorbă românească. Dă-l în pizda mă zi. Să se ducă. Unde se duce el? Nu era omul potrivit pentru tine. Nu a fost... înnebunit de misiunea ta, de viziunea ta, de modul în care faci lucrurile. Nu ai nicio problemă, nu e despre tine acolo. Păi mă gândesc că poate am prezentat un viitor prea îndepărtat. Poate ar trebui să vorbesc în acest punct doar de obiectivele pe termen mai scurt, ca să poți să-i determin să facă pasul, să vin într-un startup. Nu te mai analiza atât de mult. Ești good enough. Ești good enough. Ce nu ai făcut este să te întâlnești cu destui. Destul de mulți oameni până când îți găsești pe ăla care are și abilitățile și chimia cu tine și posibilitatea să vadă viziunea aia pe termen lung pe care tu o oferi. Nu, termină cu self-doubt-ul ăsta, pentru că problema nu ești tu. Problema e, sau ești tu în sensul că nu ai, am o vorbă, șansele de a călca în rahat cresc cu numărul de pași pe care le faci zilnic. Tu nu faci destui pași. Problema nu este rahatul, că nu e destul de des. Nu faci destui pași încât probabilitatea să fie destul de mare să calci în el. That's it. Acolo se termină povestea. Da. Am avut, am niște prieteni extrem de buni. Sunt foarte apropiați, fondatorii EU.com, Delia și cu Silviu și... ei aveau nevoie de vreo 2-3 lideri și i-am ajutat timp de un an de zile. N-am făcut mare lucru pentru ei. Tot ce făceam era lună de lună mă întâlneam cu ei și îmi spuneau iar am dat peste nu știu câți, ăia ăla nu e bună, ăla e nu știu cum, poate am eu standardele prea sus, poate e nu știu cum. Și tot ce le ziceam, nu, e normal, continuu.
Continuă. Ajungeau cu unii aproape de final și ziceau, ăsta e. Și se întâmpla ceva. Ori se răzgândeau, ori veneau și cereau o sumă stupidă. Pentru că au vorbit ei cu șeful lor și când le-au spus că pleacă, lucru care se întâmplă constant. Tu ești convins, vor să vină la tine pentru o sumă de bani, se duc la compania la care lucrează, zic gata, îmi dau demisia, haha, unde mă duc eu? Și șeful lor zice, hai că îți dau eu puțin mai mult decât suma aia de bani. Și omul zice, a, păi deja sunt confortabil aici, dacă mai dă și asta, mă simt și tare, pentru că, ia uite, nu m-au lăsat să plec. Și atunci nu mai plec. Se întâmplă multe rahaturi, dar continui să faci pași. Ăsta e secretul. Multe, multe, multe întâlniri de recrutare. Din păcate, apropo, și-au ajuns. Acum, la începutul anului, era un dilemă pentru că aveau prea mulți oameni remarcabili și acum aleg între ăsta și ăsta și ăsta și ăsta și acum s-au ajuns să aleagă doi și să-i pună pe roluri separate pentru că dăduseră peste niște oameni atât de mișto încât nu puteau să piardă pe aia doi. Chiar dacă ei aveau un singur rol. Iar ce le-am spus și lor a fost, asta e o problemă care îmi place. Asta e o problemă care abia o aștept să se întâmple. Dar s-a întâmplat după un an de zile în care voi ați învățat să recrutați și să aveți zeci de interviuri pe fiecare lună. Și cam asta e realitatea cruntă, dragilor. Cam asta este. Da, am priceput despre managementul operațional și cum ar trebui. Ar trebui să-mi petrec cu siguranță mai mult timp în partea de recrutare. Am să merg acum puțin către zona de crew member, zona de personal restaurant și vreau să mă ajuți cu să-mi clarifici puțin dacă se poate. Știu că la un moment dat în discuțiile tale cu Dan de la Dabo discutați despre mișcarea de rotație a personalului în industria de quick service și era undeva la 4 luni. Acum cu siguranță este în scădere, din păcate. Noi am apelat la o agenție internațională de recrutare personal din Sri Lanka. Va fi o experiență nouă, nu știu ce se va întâmpla, în 3 luni ajung. Însă aveam o stringentă nevoie de ei. Pentru că după deschiderea de la București, când am început cu 20 de oameni, în maxim 3 săptămâni am rămas la jumătate. Și acum te întreb, cum crezi că aș putea face o retenție sau ce m-ar ajuta să fac o retenție mai bună pe partea de personal, nu spune calificat pentru a nu fi înțeles greșit, personalul care efectiv este pe zone în restaurant. Ce crezi că i-ar determina ca ei să aparțină mai mult companiei, brandului? Pentru că am încercat diferite metode înainte să mă opresc și să ascult sfaturile tale. Am încercat diferite metode. Am încercat să-i bonusăm pe ei cu un quantum al orelor plătite dublu pe cele suplimentare. Am încercat să le oferim free labor, pentru că inițial eram pe 50%, labor meal mă refer, și le-am dat 100% la București. Oamenii, dacă au de plecat, efectiv pleacă, așa cum ai spus tu. Și ok, știu că nu voi putea opri asta, că nu voi putea să încep să reeduc sau să schimb lumea, pentru că nu am cum să o fac și nu asta e misiunea mea. Însă cred și simt că pot face ceva, însă momentan sunt într-un blind. Cum aș putea sau ce valori aș putea implementa care să fie propagate la nivelul lor în restaurant pentru ca ei să nu aibă tendința de a schimba? Și știu că unul dintre răspunsuri, tocmai mi l-ai dat în întâlnirea ce am avut-o, este vorba de acea consecvență și a regulilor foarte clare pe care The Big Chain le au de foarte mult timp încoace și care sunt aceleași. Iar ei sunt într-o zonă de confort, pentru că tocmai asta mi-a exprimat și omul care este alături de mine din 2019, venit în acel Big Chain și care tot timpul îmi spune, bă, Lucian, acolo știam exact ce avem de făcut. Și eu îi spun, bine, vale, dar noi nu știm exact ce avem de făcut, pentru că avem și noi Friday Training Guide. Îmi spune, da, dar ție îți mai vine câte o idee, să mai simplifici ceva, să mai faci ceva. Și atunci creezi un mic haos și noi suntem oarecum așa, nu știm în ce direcție să mergem. Și da, are dreptate. De asta cred că am nevoie de sfatul tău. Cum să fac retenția sau cum să îmbunătățesc retenția pe partea de crew member, nu de management top sau middle? Dragule, în primul și în primul rând separă R&D-ul de operațiuni. Unul din lucrurile pe care le spun în cursul în care
redau tot sistemul TBF de management este separarea R&D-ului de operațiuni. Pentru că nu poți scala când le faci în același timp. Majoritatea startup-urilor fac asta. Și e normal până la un nivel. Însă tu ai ajuns deja la 3 locații, deja începe să chestia asta să strice mult mai mult decât ajută. Și anume, tu în momentul în care hai să luăm nu știu dacă ai prieteni sau în familie. Eu am o familie foarte apropiată pe soția mea care face R&D în operațiuni când e în bucătărie. Și mai precis. Și băi, îmi face odată ceva de mâncare de zic, mamă, ce chestia asta este extraordinară, vreau să mai mănânc încă o dată. Dar a doua oară când o face, se bucă și face R&D din nou. Și mai schimbă ceva și mai scoate ceva și mai pune ceva. Și poate îmi dă ceva bun, dar eu vreau să mănânc exact lucrul ăla care îl mâncasem înainte. Nu vreau ceva mai bun sau mai diferit. Și asta înseamnă să faci R&D în operațiuni. Da? Acum, cum rezolvi partea asta? Scoți partea de R&D într-o singură locație. Unde acolo ai oameni de un alt nivel. Și acolo faci R&D-ul. Acolo schimbi. Schimbi lucruri în operațiuni și vezi cum funcționează. Acolo plătești oamenii ceva mai bine ca să îți stea într-un astfel de mic house. Da? Acolo încerci rețete noi. Acolo faci XYZ. Schimbi procese, schimbi proceduri și așa mai departe. Acolo testezi și măsori și vezi ce performează mai bine. În momentul în care e sigur că un anumit lucru performează, vii odată la 3 luni și faci schimbările necesare și retraining-ul necesar în celelalte locații. Asta e primul pas. Trebuie să separi R&D-ul de operațiuni pentru că altfel, mai ales într-un regim de franciză, mai ales cu același brand în mai multe locații, vei da oamenii peste cap constant. Nu funcționează și nu ajută să faci un astfel de lucru. Acum, întrebarea, am vrut să clarific asta. Mai zi-mi o dată întrebarea ta, să mă asigur că ți se răspund. Care crezi că ar fi metodele sau ce metode putem adopta pentru a crește retenția pe lucrători, pe partea de crew member? Acolo unde mișcarea de rotație e înfiorătoare. Băi, Este un lucru, de exemplu, extrem de important în marketing, care zice cu cât reușești să faci un prospect să petreacă mai mult timp cu tine, cu atât prospectul ăla are șanse mai mari să cumpere de la tine. Da. Și asta, de exemplu, se vede foarte bine în evenimente sau se vede foarte bine în webinarii pentru oamenii care stau 2, 3, 4 ore în acel webinar. Pentru că cu cât investesc mai mult timp, timpul lor este foarte prețios, atenția lor este foarte prețioasă. Și cu cât simt ei că investesc mai mult timp de al lor înspre tine, cu atât ar simți ca și cum ar pierde dacă nu ar cumpăra de la tine. Ca și cum și-a pierdut tot timpul ăla pe care l-a investit cu tine. Cam asta e ceea ce se întâmplă. Și acum, de ce se întâmplă? Pentru că oamenii sunt mult mai motivați să nu piardă ceva decât să câștige ceva. Aici, din nou, când zic generalizări de genul ăsta, sper să înțeleagă mare parte dintre oameni. Da, sunt și excepții, dar aici vorbim statistic relevant pentru societate, pentru oameni. Acum, majoritatea oamenilor sunt mult mai motivat să nu piardă ceva decât să câștige ceva. Și atunci, la fel cum facem în marketing, de îi împingem, le oferim destul de mult content sau destul de multe experiențe încât să investească timpul lor cu noi, pentru că apoi când le facem o ofertă sau îi împingem să cumpere ceva, oamenii să simtă că dacă nu acționează acum, au pierdut tot timpul ăla și nu au acționat, n-au scos nimic remarcabil. Același lucru este de cel mai multe ori cu angajații. Și anume,
partea de training a lor, de intrare în job, trebuie să fie mai lungă. Trebuie să fie cu mai mult timp din partea lor. Să dedice mult mai mult timp să se ducă la training-uri, să învețe proceduri, să fie testat, să reînvețe proceduri, să fie testat și așa mai departe. Pentru că ideea este așa. Pronosticul meu, asta nu e o statistică. Eu cred că 50% dintre medicii care activează în momentul ăsta, ei după școala de medicină nu și-au mai dorit să fie medici. Și-au dat seama că nu e despre ei. Însă, au făcut 7 ani, 8 ani, 9 ani cu tocul rezidențiat, nu au de gând să schimbe. Nu au de gând să piardă timpul ăla. Să nu sunt dispus să-l arunce la gunoi. Deși de cel mai multe ori pentru ei și de multe ori și pentru pacienților ar fi mai bine. Însă nu sunt dispus să o facă. Da. Este aceeași regulă din casino. Intri în casino, te duci cu 1000 de euro, 2000 de euro să te joci, ai pierdut aia 2000 de euro și acum în capul tău ce apare? Băi, dacă mai bag încă 500 de euro și am șansa să recâștig aia 2000 de euro pe care i-am pierdut, e un deal bun. Și atunci mai bag încă 500 de euro. Dar după ce am băgat 500 de euro, deja am pierdut 2500 de euro. Acum să mai bag încă 1000 de euro cu șansa să-mi recâștig aia 2500 de euro, din nou este un deal bun. Doar să nu pierdem. Și uite așa ajungem fără apartament, fără șosete, fără neveste, fără nimic, da? În casino. Același trick psihologic, același trick mental al nostru, așa funcționăm, putem să-l folosim în partea asta. Și anume să punem oamenii să stea mult mai mult în training până când își câștigă jobul. Pentru că odată ce și-au câștigat jobul, să-l schimbe, să plece într-o parte sau în alta, este ca o pierdere a timpului pe care l-a investit să câștige jobul. Asta este unul. Dar, în food, rotația oamenilor este mare. Eu aș încerca, la fel cum face și Mac-ul, cum face și KFC-ul, să fiu profitabil cu rotația aia a oamenilor. Nu neapărat să încerc să îmbunătățesc drastic și spun motivul de ce. Pentru că mă va costa mai mult să încerc să îmbunătățesc decât să trăiesc cu ea. Să încerc să îmbunătățesc drastic. Pot să îmbunătățesc puțin, dar nu drastic. Iar trei, mai aveam ceva să zic. Cu Sri Lankezi, care am un prieten care îi numește Ciuciunghezi. Performează mult mai bine decât românii. Mai ales dacă nu îi pui în contexte în care să fie corupți prea mult de modalitatea normală de a face lucrurile în fast food de către oamenii cu experiență de lucru în România. Dacă ai pui pe oamenii ăștia pur și simplu la treabă într-un context safe, oamenii ăștia performează și îți urmează procedurile și fac lucrurile așa cum ar trebui să le facă, se schimbă rar pentru ei, este un job bun și așa mai departe. Problema este alta, problema este că pe cât a fost un novelty acum 2, 3, 4 ani să angajezi Sri Lankezi, acum a ajuns să fie o nevoie pentru toate celelalte business-uri și de multe ori în loc să aducă Sri Lankezi, se duc și fură Sri Lankezi de la alte business-uri că e mai simplu. Dar da, eu ca să închem subiectul înainte să îți spun ultima întrebare ca să ne încadrăm în timp, am încercat să fac o prevenție, să nu ajung în combatere. De asta am investit în tehnologizarea bucătăriei. Pentru că acele friteuze, mă rog, la 6 prăjiri se blochează, punct, nu mai poți prăji, trebuie să faci filtrare. Oarecum foarte mult de la calitate nu se pot abate. În schimb, prin această mișcare de rotație destul de rapidă, de crescută,
se uită produse și avem bad review-uri pe uitarea unor produse, pe asamblarea greșită în parte pentru că s-a dus business-ul în 50% de livre. Iar acolo suferim foarte mult și acolo va trebui în continuare să lucrăm cu români. Eu am ajuns la Chester, la Încheș, prin băieții de la Meso, care sunt tot din Suceava și suntem oarecum prieteni de câțiva ani. I-am întrebat, bă, ați deschis anul trecut 12 locații. Cum ați reușit? Și a spus, Luciane, nicio șansă nu am fi avut să recrutăm local. Avem o companie cu care am luat legătura din București și am adus peste 150 de oameni într-un an. Și întrebarea mea a fost una clară. Performează? Și a spus, da, sunt serioși, caută stabilitate, vin în România să câștige bani și să trimită acasă, iar unele dintre ei iau în considerare să se aducă și familia aici dacă au posibilitatea să crească. Ceea ce pentru mine a fost exact ca și cum are și acum soarele în spatele meu de norești. Așa am simțit când am primit răspunsul și mi-am dat seama că este una dintre rezolvările acestei situații destul de dificile în care ne aflăm. Din păcate, nu o să putem să o combatem, va fi în creștere în continuare, dar o să merg pe ceea ce ai spus tu și am să-ți urmez și sfaturile cu inducția mai grea, prin a obține mai greu acel job, prin a-ți face inducția puțin mai greu, pentru că apreciez mai mult. Cred că despre asta e vorba, cu cât obții un lucru cu mai multă muncă. Înainte să pui ultima întrebare, mi-am adus aminte ce vreau să mai zic. Mai e vorba de scara ierarhică, de drumul lor de creștere în companie. Trebuie să-l faci foarte clar. Dacă vrei ca oamenii să-ți rămână pe termen lung. Pentru că, ok, îți intră ca preparator pe linie într-un anumit punct. Dar ei trebuie să vadă next step și next step și next step și next step. Iar asta este ceea ce Mac-ul, KFC-ul, majoritatea francizelor mari de fast food fac foarte bine. De la preparator pot să ajung preparator de la preparator de la pot să ajung preparator de celălalt. După ce am trecut prin toate rolurile din companie pot să aplic pentru floor manager. După ce am stat 6 luni sau un an de zile ca floor manager pot să aplic pentru șef de tură. După ce am aplicat pentru șef de tură trebuie să mă duc la training la Mac Academy sau Burger Academy, cum dracu se cheamă, și trebuie să, după ce am făcut cursul de 3 luni de zile, pot să vin și să aplic, să fiu asistent de manager de locație și bla bla și bla bla. Și există un drum foarte clar pe care eu pot să intru oriunde în acest drum în funcție de experiența mea și de abilitățile mele. Și pot să văd un nivel de creștere până când pot să ajung la un salariu de 1.000-2.000 de euro pe lună. E, asta contează foarte mult în retenția angajaților. Și foarte puține companii, și aici nu vorbesc doar în fast food, foarte puține companii fac foarte clar acest drum. Și cu timp mă refer. Adică da. Nu doar îmi dai scala, că nivelul ăsta e nivelul 1, nivelul 2, nivelul 3, nivelul 4, nivelul 5, ci... Ok, cât trebuie să stau la nivelul 1, ce performanțe trebuie să am la nivelul 1, cât apoi aplic pentru nivelul 2, cât trebuie să stau la nivelul 2, ce performanțe trebuie să am la nivelul 2 ca să mă calific pentru nivelul 3 și așa mai departe. Acum, hai dragule, ultima întrebare ca să ne încadrăm în... Stai un pic, Răzvan, dacă mă aud. Da. Mă aud? Da. Da, da, da. Așa un punct de vedere aici. Mi se pare periculoasă abordarea asta cu forța de muncă adusă din Asia. Pe termen mediu. Ce spui? Să vorbești puțin mai tare. Dar mă aud, da? Da. Deci pe termen scurt e o soluție bună pentru că rezolvă niște probleme. Dar pe termen mediu și lung nu cred că rezolvă problemele cu forța de muncă pe care le avem, pentru că la un moment dat piața va fi saturată de ei. Și concurența va face exact ceea ce spunea Răzvan mai devreme, îi va fura, da? Sau vor pleca ei, vor începe ei să plece dintr-o parte în alta. Ei acum vin într-un context destul de limitat și atunci bineînțeles că sunt foarte responsabili, vor să facă treabă, dar pe măsură ce vor câștiga anumite libertăți, se va întâmpla ce s-a întâmplat cu bonele filipineze. Da? Deja de câțiva ani de zile nu mai sunt... O soluție bună pentru acea nevoie. Ce aș face eu? Aveam mai multe întrebări, dar nu o să mai stau prin ele. În primul rând, ai pierdut 10 oameni din cei 20. Lucian, eu aș fi stat de vorbă cu fiecare din cei 10 și aș căuta să înțeleg foarte în profunzime de ce au plecat,
dar în același timp aș sta de vorbă și cu ceilalți 10 care au rămas, ca să înțeleg din nou în profunzime oamenii ăștia de ce stau, care sunt motivele pentru care ei n-au plecat. Adică dacă ai plecat 10, au plecat 10 din 20, asta e pierdere mare. Da? 10 au ales să rămână. Aș căuta să înțeleg foarte bine de ce au ales să rămână și cât vor mai rămâne, pentru că s-ar putea să ai un trend acolo. Aș fi foarte atent la spin-off-uri, în sensul în care dacă s-au grupat în jurul unui lider și el a decis să-i plece, a plecat unul, știu pe el, au mai plecat 3-4. Asta ar fi o chestiune importantă pentru mine. Ce n-aș face, și mă întorc la povestea asta cu muncitorii din Asia, n-aș aduce niște muncitori din Asia sau de oriunde și aș băga într-un sistem pe care eu nu simt că îl controlez și că am înțeles foarte bine de ce nu au funcționat. Eu înțeleg că așa este în industrie, că oamenii migrează și așa mai departe, dar sunt convins că sunt foarte multe lucruri pe care le poți face în interior, înainte de a lua decizia și de a spune, ok, eu am făcut tot ce s-a putut, acum trebuie să aduc la închezi. Da, ai dreptate, o să fiu scurt. Sri Lankese pot performa pe partea de producție și este o nevoie stringentă de ei, din păcate, pentru că au o mai mare stabilitate acum. Probabil peste 2 ani se va întâmpla ceea ce spui tu și piața va găsi soluții, se va adapta și va încerca să găsească noi soluții. Eu simt că m-ar putea ajuta să mai deschid restaurante și m-ar putea degreva de plecările, pentru că majoritatea plecărilor vin din bucătărie. Ai punctat foarte bine că ar trebui să fi vorbit cu toți cei 10. Nu am reușit cu toți cei 10, că lumea când pleacă uneori nu mai răspunde la telefon, nu-i mai vezi la față niciodată în viața asta. O Și da, problemă. pleacă. Da, este o problemă, dar nu am crezut și mult timp am crezut că este la noi. Efectiv, așa sunt educați, se plece dintr-un loc în altul fără să mai răspundă la telefon, fără să respecte perioada de preaviz. Efectiv, pleacă, nu că le sunt încălcate drepturi sau orice altceva. Iar treaba cu spin-off-ul, cred că este mai mult o dovadă socială, Adrian. Pe baza dovezii sociale au plecat doi colegi, creează o instabilitate, unde s-au dus să ia plec și Eu eu, cu nu sunt absolut siguranță deloc land. de acord de aici, Lucian. Eu nu doar că nu sunt de Mai tare. acord, chiar, eu nu sunt de absolut deloc de acord cu abordarea asta, că asta este educația și că de asta pleacă. Nu. Oamenii pleacă întotdeauna pentru că în contextul în care sunt, nu este valoros pentru ei. Punct. Întotdeauna fac chestia asta. Și Ok, problema și este la noi, la antreprenori, nu la ei. În momentul în care ai mutat mingea la ei, că e de la ei, că e de la educație, că e de la social proof și așa mai departe, din momentul ăla, da, îți va fi foarte, foarte greu să creezi o cultură care să atragă oameni. Vei avea tot timpul această cultură din care oamenii vor pleca, pentru că abordarea voastră nu este cea potrivită, din punctul meu de vedere. sunt de acord cu asta în majoritatea industriilor, nu sunt de acord cu asta în food și construcții. Deci, nu sunt. În food și construcții e, sincer, este la fel cum la fel cum spuneai tu înainte, face parte din cultură. În food te miști dintr-un loc în altul, pleci dintr-un loc în altul, cum ți se dau 10 lei în plus, cum ți se oferă o zi în plus, cum ți se oferă câteva ore în plus de timp liber, pleci dintr-un loc în altul pentru că este atât de simplu și atât de tare se bat companiile pe angajați. Iar în construcții, vorbim aici de nivelul operațional pur construcții, adică muncitori, este aceeași problemă. Și eu am încercat să o rezolv o parte din timp. Aici nu vorbim de restaurante. În restaurante este altă mâncare de pește. Aici vorbim de fast food. Ceea ce ai spus tu e foarte. Asta e realitatea. Oamenii îți pleacă mâine. Au zis gata, nu mai vreau, au plecat și nu mai dai, pur și simplu nu mai dai de ei. Asta când ai norocul să-ți spună. Da, mă, Răzvan, dar Da, problema nu e la așa ei. este. Problema e la modul în care sunt aduși și recrutați și la modul în care se comunică cu ei. Normal că dacă tu nu m-ai Te tratat cu înțeleg, respect, dacă Adrian, n-ai dar fost tu când alături ai de de mine, dacă nu făcut. m-ai sunat, normal că plec și lasă-mă dracu și nu mai Eu te vreau să mai înțeleg, aud de Adrian, tine. dar tu când ai de făcut zeci, sute de recrutări, nu ai posibilitatea să faci enorm de multă relație acolo sau
să faci lucrurile de fiecare dată pe direcția în care ar trebui. E o industrie ciudată. Da, și eu cred că nimeni în copilărie, când era tras de fel și spunea ce vrei să te faci când ai să fii mare, n-a răspuns vreau să fac burger la Friday sau la McDonald's. Deci ei îl consideră un job transitoriu pe care nu trebuie să aloce foarte multe resurse sau să-și etaleze buna creștere. Dacă ar pleca de la tine, s-ar duce în corporație și s-ar angaja analist financiar. De el nu pleacă acolo, pleacă la concurentul tău. Da, Adrian, dar eu fac referire la the basic fundamentals, cei 7 ani de acasă. Din păcate nu vreau să jignesc pe nimeni, dar cred că orice relație, fie că este de o zi sau chiar și de 10 minute, trebuie să înceapă cu un bună ziua și la revedere. Cel puțin așa cred eu că ar fi normal să se întâmple. Din partea ta ca antreprenor, este în primul și primul noastră. Pe principiul reciprocității, ca noi ca antreprenori acordăm un loc de muncă și deschidem o ușă unor lucrători, ar trebui să ofere cel puțin minimul de bun simț. Ok, nu stai în preaviz, voi pleca, la revedere, mulțumesc. Viața nu-ți datorează absolut. Exact. Zero. Da. Și am să merg la ultima parte. Cum credeți voi că ar trebui să arate un marketing contemporan? Este un subiect în care mi-ar place să petrec atât de mult timp. L-am făcut cu atât de multă pasiune începând în 2012, de la a pune cărți de vizită cu actuala mea soție, cu care sunt împreună din copilărie, de la 16 ani, și puneam la toate ștergătoarele din cartier. Era a doua zi, aveam o conversie imediată a clienților, până la a fi cu spoturi în blocul special în Cinema City și tot felul de alte canale, multe panouri de reclamă outdoor, radio și multe canale pe care le-am atacat simultan, până când clientul, când avea nevoie de piese auto în Suceava, avea o bandă automată care, chiar dacă mă ura că m-a văzut în atâtea locuri, mă lua în considerare. Acum suntem în 2022, outdoor-ul este foarte scump în București, suntem într-un trend cu social media și cu persoanele care au o influență foarte mare acolo, pe care i-am abordat și cu care am o relație cu câțiva dintre ei chiar de prietenie, dar sunt curios dacă voi vedeți și alte canale sau care credeți sau pe care le-ați prefera pentru industria quick service, pentru Friday. Cum aș putea comunica cu un buget infim mai mic față de mari jucători, că eu, de exemplu, sunt singurul din România care folosesc ulei de alune și cartofi proaspeți, să spunem, nu singurul, dar este un atu al brandului. Și vreau să comunic asta. Pot să o fac cu foarte mulți bani sau pot să o fac mai eficient cu bani mai puțin. Și am nevoie de un sfat. O mică întrebare. Ai zis că te cunoști cu soția ta din copilărie, dar ai zis actuala mea soție. Păi este actuala mea soție pentru că tind să... spun... Pentru următoarea sau cum? Nu. Actuala și viitoarea mea soție, ca să pot să vă explic. Eu sper că viitoarea, dacă nu se plictisește de mine și se satură de plecatul meu de acasă, că... Acum ducem o muncă de lămurire să o aduc la București și nu vrea să vină din Suceava. Aveam un prieten care l-am sunat odată. Știam că era, era căsătorit de 15 ani sau ceva de genul. Știam că totul e ok. Și sun și întreb ce faci, mă? Și zice, uite, sunt la un restaurant, la o masă cu fosta mea prietenă. Și zic, ce? La care... A fost a mea prietenă, actuala mea soție. Da. Cu scumpa mea soție, atunci, ca să mă exprim corect, să nu mai folosesc așezarea în timp. Da. Marketing. Marketing în food te refer sau te refer la marketing general? Food. Food aplicat pe Friday, pentru că urmează să avem deschideri și vreau să comunic cu bugetul, repet, mult mai mic față de concurenții mari, pentru că suntem pe aceeași nișă de produse, să comunic eficient. Vreau să eficientizez comunicarea. Aici sunt câteva șanse pe care... poți să le folosești pentru marketing de gherilă... dacă nu vrei să te duci către un investitor care să-ți dea bugetele necesare să poți să scalezi marketingul acolo unde ar trebui când vine vorba de food. Pentru că când vine vorba de food, marketingul este un cost foarte mare
și e normal să fie așa, ai nevoie să saturezi foarte multe canale pentru ca oamenii să ajungă să vină la tine, să stai în mintea lor și așa mai departe. Pentru că au o puzderie de opțiuni. Merg pe stradă și pică opțiunile pe ei. Și atunci e foarte greu să-ți menții locul în mintea omului. Și ca să poți să ți-l câștigi, să-ți câștigi locul în mintea omului, să-ți faci o poziționare concretă acolo și să rămâi, e nevoie de bugete mari. Mai ales pentru extindere, pentru scalare. De asta îți recomand să începi să te îndrepți spre investitori, spre a găsi bugetul ăla necesar pentru a face asta. Acum, ca marketing de gherilă, eu unde m-aș duce când vine vorba de food? M-aș duce către să recrutez un nebun pe videografie, regie, idei de a face videouri, mai ales scurte, pentru TikTok și așa mai departe, TikTok-ul având în vedere că este acum, că bubuie, apoi ai Insta, ai Facebook-ul și așa mai departe, însă asta e ceea ce eu aș recomanda, să recrutez unul care să-l plătesc bine, dar să fie el ca om remarcabil, să aibă viziunea, să aibă abilitățile, să aibă tot ce are nevoie astfel încât să toarne videouri interesante, funny, distractive despre cu produsele tale în față, pentru că din nou vorbim de food, imaginea vinde. Da. Și atunci asta e ceea ce poți să faci pe partea de gherilă. Cu adevărat să te limitezi la un buget mic pe care, că până la urmă ai un buget mic și acum întrebarea este unde îl direcționez ca să am cel mai bun ROI. Iar recomandarea mea pe o situație de genul ăsta ar fi să-l direcționezi către un om care să fie remarcabil pe partea asta. Pentru că dacă e remarcabil pe partea asta, bugetele de publicitate nu trebuie să fie mari, pentru că ajung să devină virale, mai ales dacă se folosesc platformele potrivite. Asta e perspectiva mea. Sunt curios, Adrian, ce zice? Mă, eu n-am experiență de marketing pe B2C. Cred că am suficient de multă pe B2B, dar așa, la cum văd piața și la cum văd că se întâmplă lucrurile și recomandarea mea ar fi aceeași cu Alu Răzvan, video și TikTok, pentru că pare că este platforma cea mai potrivită. Dar testat, eu cred foarte mult în multi-channel când vine vorba de canal de marketing, că niciodată n-am, sau de mulți ani nu mai cred că există o singură sursă sau un singur canal. Trebuie să fii prezent peste tot cât poți în funcție de bugetele pe care le ai și pe măsură ce crești, să crești și bugetele pe fiecare din aceste canale. Un long short story, dacă îmi puteți spune ca și feedback, considerați că având în vedere piața care a luat un trend de permutare a procentelor din dine-in în delivery, de la 20% cât ia în ponderea normală, spre 50-50%. Uh-huh. Și toată bătălia asta cu Glovo, care a cumpărat Foodpanda, au așteptat aprobarea Consiliului Concurenței, mă rog, bugete foarte mari care se alocă către partea asta de restaurante, local heroes sau cele care vor să scaleze. Eu zic că merită o atenție și vreau un feedback de la voi. Am încercat să mergem pe un discount, dar ne-am dus într-o zonă periculoasă pentru că uneori probabil am stat prea mult în acel discount, nu știu, 30% fried chicken, ori pe anumite zile, luni, marți, miercuri, când vânzarea e slabă, 30% pe tot meniul. Însă ceea ce am observat este că îți asigură o conversie pe termen scurt, dar nu sunt încă sigur dacă am și retenție. Însă, dacă eu determin, din punctul meu de vedere, dacă îl determin pe acel consumator care din 300 de restaurante care sunt în Glovo să consume măcar de 5 ori cu discount de la mine, am o șansă în plus ca a 6-a oară să-mi plătească prețul întreg pentru că va aprecia acel produs. Doar că din păcate, datorită cererilor ridicate și a aceleiași probleme de personal cu livratorii, produsele ajung de multe ori neconforme. Neconforme pentru că un fast food, un quick service este ok să fie servit într-un timp foarte scurt. Și atunci putem crea o imagine distorsionată asupra produsului finit pe care Friday îl poate oferi în locațiile proprii,
atunci când sunt servite proaspete sau la pachet. Deci am două zone periculoase. Una, că se va crea o imagine distorsionată asupra conceptului, asupra produsului finit și s-ar putea ca acei clienți să nu mai calce nici fizic în locație. Și doi, că voi merge într-o zonă de full-time discounter și voi fi accesat doar atunci când voi acorda discount. Însă este o metodă rapidă. Ați aborda-o constant sau ați face-o ocazional? Cum simțiți voi că ar trebui să abordezi partea asta? Nu și nu. Eu. Nu, eu în food n-am nicio problemă cu discounturi constante. E piața, așa funcționează. Trebuie să le, am nevoie să le schimb constant, nu să rămân cu aceleași. Însă nu mă deranjează, n-am văzut că fac rău, mai mult am văzut că fac bine, numai că nu mergi pe full menu. Asta e o tâmpenie cu full menu discount. Mergi pe anumite produse, învață de la Mac, sunt maestri în chestia asta, fac burgerul cu un leu, fac aia cu nu știu ce, este doar vinerea, este doar breakfast-ul, este doar nu știu ce. Asta e strategia care funcționează și funcționează al dracului de bine în fast food, n-ar trebui schimbată cu nimic, nu merge pe full menu că nu e ok. Pe care era cealaltă? Cealaltă era cu neconformitatea produselor. Asta e o problemă care în momentul în care o să se rezolve o să beneficieze enorm de multe companii. Toți o avem în food. N-avem, aceeași problemă este în Dabo, aceeași problemă este la Mac, aceeași problemă. Deci e peste tot și s-a încercat, se încearcă cu inovare în packaging, cu modalități diferite de ce pui cartofii ca să nu ajungă fleașcă la livrare, ce pui aia ca să rămână cât de cât caldă sau să nu intre sosurile în pâine, să devină iarăși n-am cuvânt. Soghi. N-am auzit cuvântul ăsta până acum cu accent moldovenesc, dar e tare. Da, bun, okay. Asta. Eu am consumat majoritatea conceptelor la delivery și Dabo fiind unul dintre partenerii tăi, da, pot să spun că a fost o diferență între ceea ce am mâncat acasă și ceea ce am mâncat acolo. Însă știind și asumându-mi treaba asta, n-am avut o problemă. Este și cred că partea bună este totuși că oamenii încep să conștientizeze și ei. E o chestie de educare constantă. Problema care apare și care e și la Dabu și la toți ceilalți, în afară de Mac sau KFC, unde toată lumea a mâncat cel puțin o dată în locație, astfel încât să știe ce înseamnă gustul din locație, apoi nu o problemă că gustul de acasă, când îți ajunge acasă, e diferit pentru că înțeleg. Nu e în locație, nu e acolo. Nu au o mare problemă cu asta. Problema este cu new buyers. Acolo e dracu. Și pentru că prima oară când am comandat de la cineva și mi-ajunge acasă, nu este ceva remarcabil, nu mă face să mai comand a doua oară sau să mă duc în locație și să zic hai că vreau să încerc și în locație să văd cum e. Nu fac asta, oameni. Da, și chiar o să întind coarda și o să-ți mai pun o întrebare. La Iași, când vom deschide, la sfârșitul aprilie, după cât timp crezi că ar trebui să deschid partea de delivery, să apelezi la principiul rarității și să țin locația strict pe servirea dine-in, să-i determin să ia prima masă în palas sau să fiu tentat de cifrele care se pot face pe delivery comod de acasă și să dau drumul scurt timp la delivery? Nu știu. Sincer, nu știu. Chiar nu știu. Mi-aș dori să am răspunsul, dar nu l-am. Ce aș face și ceea ce am făcut în mai multe locuri este nu am lăsat în partea de delivery tot meniul. Am micșorat meniul din partea de delivery pe lucrurile care știu că încă pot să fie ok, bune, good enough pe transport.
Asta am făcut de mai multe ori pentru că aveam, de exemplu, mai multe business-uri a fost problema asta. Aveam produse care, bă, erau extraordinare în locație, dar nu am găsit pur și simplu soluție să le ducem în cele 30 de minute, o oră, să le ducem la om acasă și să aibă măcar, nu știu, 80% din experiență. Nu, deveneau câteodată mai jos de mediocre, ceea ce era groaznic. Așa că am micșorat Băuturi povestea. care se răstoarnă deseori. Cum? Băutura pe care o avem noi este servită de la turnul de băuturi și este la un pahar cu capac pe care o asamblăm la turn, tipic american, și deseori se răstoarnă. Și cred că voi scoate acel produs din combo-urile servite pe delivery, pentru că uneori sunt forțați să cumpere și acel suc, deși acasă oamenii au diverse băuturi și Exact. bad review-uri. Sunt multe bad review-uri pe ceea ce înseamnă băutura vărsată și refund pe toată comanda. Da. Dar asta o fac constant. Da, am înțeles. O să trebuiască efectiv să scădem speed of service-ul. Cred că e cea mai rapidă soluție pe care o putem avea pentru a servi cât mai repede la front counter, să ajungă la om acasă proaspăt produsul. Și cu ocazia asta revenim din am plecat în operațional. Îți mulțumesc și vă mulțumesc amândurora foarte mult pentru timpul acordat și pentru claritatea adusă. Sunt onorat că am avut aceste 2 ore pe care să le petrec cu voi și mă bucur că v-a plăcut accentul meu moldovenesc. Acum nu știu cât vă place în contextul tensiunilor de peste graniță, dar... E ok. Nu, accentul e problema acolo. Mie îmi plac Da. că am câțiva prieteni care moldoveni care au business-uri în Moldova, chiar Moldova, Republica Moldova, și mă ung pe suflet când vorbesc cu ei. Deci, pur și simplu, nu știu, nu-mi place. Îmi Da. place când îl aud. Bun, îți mulțumesc și eu, dragule. A fost o Mulțumim, Lucian. experiență foarte foarte frumoasă cu tine, mă bucur că te-am cunoscut, sper să-ți meargă în continuare foarte bine cu ceea ce faci. Ești antreprenor, ești tipar de antreprenor, încearcă să rămâi cât mai mult în lucrurile în care sunt buni antreprenorii și la restul petreceți timp pe recrutări. Asta e piatra noastră de moară. Mersi mult și Adrian. Cu drag, domnule, ne revedem. Ne Pa, sport vedem. final. Dragilor, Pa, pa. voi nu uitați, înscrieți-vă la newsletterul TBF, dați un subscribe pe YouTube să vedeți episoadele noi, intrați pe site-ul tbf.ro, căutați acolo, dați un scroll și căutați butonul să vă înscrieți la newsletter, veți primi fundamentul zilei, faimosul fundamentul zilei, lecția de antreprenoriat, management, vânzări, marketing. Pe fiecare zi, duminica, veți primi un e-mail care numesc Filozofia de Duminică cu multe chestii care au fost interesante săptămâna respectivă. La fel veți primi și e-mail de fiecare dată când lansăm un nou episod din TBF Show. Aveți multe lucruri de câștigate acolo. Dar până atunci, fiți voi vorba aia, rămâneți nerezonabili.